În căutarea aurului, X marchează locul. Vă prezentăm Treasure X. Deschide pachetul Treasure X pentru a găsi harta. Harta conține atât instrucțiunile, precum și ghidul colecționarului. Păstrează-o aproape și folosește-o pentru a verifica dacă ai găsit o comoară extrem de rară suflată cu aur adevărat. Treasure X vine cu o unealtă excavator pentru a putea scoate la iveală vânătorul de comori și cufărul comorii. Rupe ambalajul auriu și descoperă cubul de nisip. Poți folosi unealta excavator dacă ai nevoie de ajutor. Descoperă moneda. Moneda Treasure X are 3 găuri speciale. Aliniază găurile monedei cu 3 pictograme găsite pe hartă și dezvăluie aventura care urmează să înceapă. Suntem în căutarea idolului de aur. Pentru a săpa mai ușor, îți recomandăm să ții blocul sub apă timp de 30 de secunde înainte de începerea excavării. Excavator nu este doar o unealtă, ci 4. Utilizează fiecare parte pentru a te ajuta să ciobești, să sapi și să răzuiești blocul pentru a descoperi secretele din interior. Un braț osos, un corp, un picior de schelet. Oh, se pare că am găsit un vânător de comori îngropat. Scoate toate oasele vânătorului de comori, găsește-i arma și cufărul. Spală toate părțile cu apă și curăță nisipul care se află în interiorul articulațiilor. Acum ai toate piesele Treasure X. Asamblează scheletul pentru a-ți construi vânătorul de comori. Nu uita de armă! Colecționează peste 24 de vânători de comori. Verifică ghidul colecționarului pentru a vedea ce vânător de comori ai găsit. Se pare că l-am descoperit pe Goldius Maximus! Acum este momentul să afli ce comoară ai descoperit. Îndepărtează lanțurile de pe cufăr și găsește pergamentul cu instrucțiuni din interior. Nu uita, nu folosi unealta excavator. Tot ce trebuie să faci este să adaugi apă. Rar! Să vedem ce avem! Pune cufărul în tavă și adaugă încet apă. Când s-a dizolvat, acesta îți va dezvălui comoara. Ai găsit aur? Da, este comoara cu aur! Când ai terminat descoperirea scheletului și a comorii, poți să întorci tava cu susul în jos și să o folosești pentru a afișa vânătorul tău de comori, ținând arma și comoara. Există 32 de comori diferite pentru a le colecționa, așa că alătură-te vânătorii Treasure X și nu uita, X marchează locul.